Salut, sunt Gianina și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Dr. Vladimir Băjan este fondatorul Centrului Balnear și de Recuperare Nicolina Iași. Vă invit să urmărim împreună mărturia unui mare medication. Hotărârea de a mă prezenta la concurs la Facultatea de Medicină este ca în foarte multe împrejurări, întâmplare și sfatul celor din jur. În timpul războiului, studenții în medicină erau repartizați special în mediul rural. Unul din medicii repartizați într-un sat îndepărtat în Basarabia, pe malul Nistrului, a fost fratele meu, care era student la medicină în anul 5 și ei erau utilizați pentru activități sanitare în mediul rural. I-am făcut o vizită. Nu mă interesa medicina, nu mă interesa în general viitorul, pentru că era foarte interesant acolo. Pe malul Nistrului era o plajă drăguță și erau și mulți băieți și totul era foarte antrenant, încât eu numai la carieră nu mă gândeam. La un moment dat s-a întâmplat o altercație între niște formațiuni paramilitare din stânga Nistrului cu poliția regulată de la noi și au rezultat mai mulți răniți și suferinți și au venit la dispensar unde era fratele. Dar el, fiind singur, nu reușea să facă față la cele ce era necesar și atunci a trimis după mine ca să-l ajut. Nu știu cum l-aș fi ajutat, că lui nu i-a plăcut. Și a spus că, ba, să vii, să ne sfătuim că tu la toamnă trebuie să pleci la facultate. Eu plec la facultate, plec la drept. Și ne-am despărțit pentru vreo 5 zile și după 5 zile am revenit pentru că erau de făcut pansamente și fratele m-a rugat să-l ajut la pansamente. Și am văzut suferință umană. Nu conta că erau din dreapta Nistrului, că erau din stânga Nistrului, conta suferința. Când a început facultatea, fratele meu s-a reîntors la Iași și pentru a-și reglementa situația materială, care era foarte grea în timpul războiului, așa, a ocupat un post extern la o anexă a Spitalului Socola, la Manta Roșie. Și eu am venit să dau la drept. Și am stat la el. Și el mi-a explicat și mi-a arătat cât este de inoportună și inadecvată preferința pentru o profesiune de genul acesta al dreptului și că de ce să nu urmez și eu medicina? Nici n-am vrut să aud. Azi așa, mâine așa, apoi mâine așa. Și în timp de fratele meu era la facultate, el era student încă, era la facultate, eu dormeam mai mult, stăteam acolo. Un pacient de la Spitalul Manta Roșie era plin de sânge și plângea să-i dea ajutor. Sanitari nu erau nimeni, toți erau pe front. Era numai fratele, așa. Și atunci am văzut eu cam cum face el un pansament, cam cum, așa, l-am ajutat. Și l-am pansat, ce eu și fi pus, eu știu, bună sau nebună, chestiunea este, el mi-a sărutat mâna. Și asta m-a impresionat.
Frate meu, iar cum a venit, iar de la medicină, de la medicină. Am dat la medicină, am reușit și am ajuns medic. Am intrat la facultate și prin anul venise 23 august și eram după 23 august și atunci George Mărgărind mi-a propus mie să mă ocup de organizarea unei formațiuni de studenți democrați. Deja a venit o tentă politică. Sigur că am acceptat, nu vedem mari diferențe, nu așa, am acceptat și s-a creat în 1946 o societate constituită statutar, Frontul Democrat Universitar, FDU, iar eu am fost primul președinte al Frontului Democrat Universitar. Am văzut multe lucruri frumoase, multe lucruri reprobabile. În general a fost o perioadă de mari suferințe pentru poporul român. Eu, împreună cu cei care erau în jurul meu, tot în Comitetul Frontului Democrat Universitar, noi nu vedeam decât interesele Frontului Democrat Universitar. Și aceste interese însemnau cantine, cămin, fulare, paltoane, ghete, mă rog, așa, ajutorul studenților. Dumneavoastră v-ați născut unde anume? Unde v-ați născut? M-am născut în Basarabia. Unde anume? Unde anume? Da. În județul Soroca, într-un sat foarte mare, de 8.000 de locuitori, Cotigenii Mari. În 1945, când Armata Roșie era la Iași, Da. nu erau căutați studenții sau refugiații basarabeni? Bineînțeles. Nu v-a fost frică atunci? Dom'le, bine nu mi-a fost, dar ca atâția alții, ba că eram în Frontul Democrat Universitar, ceea ce era un lucru bun, ba că am lipsit și nu era... În orice caz s-au salvat multe lume. Multe lume și-au pierdut viața, au fost deportați în Siberia, e ceea ce știți dumneavoastră și nu s-a exagerat nimica. Nu s-au mii, zeci de mii de oameni. Era chemat la consulat aici, la așa, și zice, așa să vă dau eu un exemplu, așa că ce profesiune ai? Zice, eu sunt contabil. Ce contabil? Vania, scrie acolo director. Îl punea director. Altul, mi-a dat ce profesiune ai? Păi profesiunea mea e funcționar la primărie. Ce funcționar la primărie? Scrie Vania acolo primar. Așa? Și făcea grupuri, îi ducea până la Prut și după aceea salut primar, salut așa ce direcția Siberia. Eu nu am avut intuiția, nici dorința, nici plăcerea de a face chiar orice. Ori politica după 23 august, de la democrația inițială, s-a radicalizat foarte mult până în 48. În sensul că cam tot ce era românesc era pus deoparte, în sensul că studențimea română nu prea era promovată, delegațiile care plecau în străinătate erau
foarte puțini români. Deci se întâmpla ceva care nu era pe gustul meu. Și probabil că am repostat odată, 2 ori și atât au trebuit și m-au șutit, cum se spune. Eram deja absolvent în 48, așa, eram deja absolvent și a trebuit să fac o meserie și m-am înscris, nu știu prin ce hazard, la cursuri de balneologie care se organizaseră la Cluj, fiindcă Clujul era singurul loc din țară în care era un învățământ balneologic, de balneologie. Și mie mi-a plăcut balneologia de timpul când eram la Slănic. Așa. Și am urmat balneologia și am devenit medic balneolog. Ne-am căutat un loc unde să facem o leacă de balneologie. Atunci se repara pentru prima dată, după distrugerile făcute de către Armata Roșie a Spitalului Parhon, era distrus, erau cai acolo, vă dați seama așa, ni s-a dat Spitalul Parhon să se reparăm. Și eu am participat la jumătate din parter și jumătate din etajul 1. Băi, instalații, aparatură, metodologii, toate. Și aparatura de unde o luați atunci? Aparatura, profesorul Opreanu aducea de la București, dar în special de la Cluj. În anul 1950 mă aflam cu soția la odihnă, în luna iulie, la Vatra Dornei. Acolo am avut împrejurarea să cunosc în stațiune prezența ilustrului academician Macovei și tot în acea excursie la Vatra Dornei, soția mea m-a făcut tată la primul copil pe care l-am botezat Dorin, amintind de localitatea unde s-a născut el. Academicianul Macovei s-a oferit imediat ca să boteze copilul, să fie naștit și a fost o mare bucurie pentru noi, pentru întreaga familie și în scurt timp a venit și domnul academician la Iași, copilul a fost botezat și domnul academician a ajuns la concluzia că este datoria lui să facă un cadou cu acest prilej, fiind nașul copilului, și acest cadou a fost un foraj geologic, el fiind președintele Comitetului Geologic pe țară, un foraj geologic în zona Nicolina, unde, spre marea fericirii a celor care au inițiat această acțiune, dar spre marea fericire a populației ieșenii, a fost adusă la zi o apă de o excepțională valoare terapeutică, cu acțiune farmacodinamică bine studiată ulterior. S-a descoperit, s-a aflat, s-au făcut foraje, s-au făcut construcții și au apărut băile Nicolina. Hazardul hidrogeologic a dotat zona întreagă cu o apă de o excepțională valoare, variată din izvoare, depinde de aceea adâncimii, adâncimile mai superficiale, din Tortonian, față de cele din Silurian, care se află la 1000 de metri, sau și mai adânci din cristalin. Așa, toate aceste ape sunt diferite și este o mare avuție, un mare noroc pentru Iași, pentru că în scurt timp autoritățile locale, dar în special Institutul de Geologie și Catedra de Geologie din Iași,
au sprijinit înființarea unor dotări specifice balneologiei. De altfel, platoul moldovenesc este bogat în ape minerale, să citesc doar câteva: Slanic Moldova, Moinești, după aceea Drâncenii, Vrancea, Băicenii, Strunga, Oglinzi, Bălțătești. Vedeți, o mulțime de localități. Platoul moldovenesc este bogat în variații hidrominerale și în felul acesta nasc și izvoare care în foarte multe locuri, în special după război, au fost valorificate și folosite în scop terapeutic. Zona Iași este iarăși bogată în surse cu totul diferite față de cele care sunt de adâncimi. Acestea sunt la mai de la suprafață, sunt apele minerale de la Breazul, de la Grădina Botanică, de la Aroneanu și din satul Victoria. Ele sunt ape minerale de suprafață și cu totul altă acțiune farmacodinamică. Deci am îmbogățit paleta metodelor balneare de tratament medical. La foarte scurt timp, această descoperire a avut o mare rezonanță în opinia publică, dar și în rândul oamenilor de știință, și au căutat să valorifice aceste ape minerale prin studiile pe care le-au făcut. Și anume, depinde de specialistul care s-a ocupat. Partea de geologie s-a ocupat profesorul Macarovici, partea de chimie, profesorul Ghimicescu și cu doamna, după aceea aspecte de geografie, profesorul Gugiuman și profesoara Ierhan. Apoi s-au făcut studii, acestea au fost studii ale apei, dar după aceea multe catedre s-a inclus în programul de studii științifice acțiunea asupra biologicului a acestor ape minerale. S-a văzut că sunt de o excepțională valoare, fiindcă au lucrat colectivii de la Institutul Politehnic, cu profesorul Merticaru, cu profesorul Boțan, de la agronomie. Odată stabilite modul de acțiune a acestor ape și acțiunea lor, s-a văzut că au o valoare terapeutică excepțională și autoritățile au fost foarte receptivi la propunerile specialiștilor de balneologie, așa. Eram atunci medic, primar, balneolog, și s-au început valorificările. Și s-au valorificat apele minerale, 3 izvoare în Nicolina, după aceea mai departe de orașul Iași. În orice caz, a fost descoperită o paletă bogată în resurse hidrominerale, bogată ca surse, dar bogată și ca conținut hidrochimic cu o anumită acțiune farmacodinamică. Și curând autoritățile au fost convinse că fac un lucru bun dacă valorifică acestea prin construcții. Și s-a înființat policlinica balneară, plaja sezonieră, spitalul de recuperare, școala de deficienți motor, sanatorul în cap, policlinica orășenească. Vedeți dumneavoastră câte surse au fost folosite. Am avut această mare bucurie a descoperirii și mai cu seamă am fost bucuroși de sprijinul care a fost dat foarte curos, nu numai de autorități, nu numai de reprezentanți ai societății
dar de populația în sine. Venea și întreba când va fi gata cu tare, când va fi gata cu tare, când va fi gata. Și în felul acesta au fost date în funcțiune 9 obiective cu obiectiv balneofizioterapeutic, la care s-au adăugat după aceea ateliere de ortopedie, ateliere pentru aparate de electrofizioterapie, care în procesul terapeutic se asociază cu apele minerale, adică cu planul terapeutic intră, pe lângă apele minerale, intră și aceste proceduri de fizioterapie. Am avut oaspeți și din alte de peste hotare, din Germania, din Israel, dar în primul rând și în primul rând au venit confrații noștri de peste Prut din Basarabia. Și toți au rămas foarte mulțumiți de acțiunea farmacodinamică asupra stărilor patologice cu caracter cronic. Izvorul Victor este din stratul tortonian, la o adâncime de 200 de metri, este o apă puternic concentrată, sărată, are 22 de grame sare, în afară de celelalte iod, sulf și care au o contribuție în procesul terapeutic. Un al doilea izvor este izvorul B, al lui Dorin, la o adâncime de 400 de metri, este provenit din stratul silurian, puternic sulfuroasă, este una din cele mai sulfuroase ape din Europa. Mai sunt 2 ape de concentrația aceasta, unul în Rusia, dacă nu mă înșel, în Republica Kirghiză, dar este numai de interes științific, pentru că este un debit foarte redus și nu poate să fie exploatat. Și un alt izvor este în Franța, în Pirinei, care are concentrația și mai mare decât cea de la Nicolina. Dar vedeți dumneavoastră că aceste variații de concentrații din diversele izvoare au determinat și organizarea variate forme de tratament, ceea ce duce la îmbogățirea arsenalului medical-terapeutic. În mod special aș vrea să amintesc de pacienții care ne-au venit din Basarabia, pentru că trebuie să știți că Basarabia, la o populație de circa 4 milioane de populații, nu are nicio stațiune balneară. Ea închiriază stațiunile românești, basarabenii din sudul Basarabiei, închiriază de la ucraineni, dar nu sunt pe proprietatea lor. Așa că Iașul a devenit prima sursă ospitalieră de terapie balneare. Dar povestea spitalului de recuperare, da, că el n-a fost creat la întâmplare, deci are o poveste și da, foarte mulți știu că spitalul de recuperare de fapt este consecința muncii matale și faptul că l-ai proiectat, deci l-ai proiectat ca și spital care să realizeze recuperarea, care atunci era un concept extraordinar de modern. Acum pare obișnuit, dar în anii 60-70 era un concept absolut novator. Îmi pare bine că mi-ați pus această întrebare. Eu vreau să vă spun următorul lucru. După anul 1950, în fruntea domeniului balnear ca disciplină științifică, a fost conferențiarul și apoi profesorul Ion Opreanu, venit de la Cluj, format la școala marelui balneolog al României, Sturza. A venit la Iași profesorul Opreanu, special pentru domeniul acesta al balneologiei. Balneologia s-a dezvoltat frumos la spitalul de Pacon,
a fost o clinică pe 3 niveli, așa, complet, bine dotat. Profesorul Opreanu a fost un om și priceput, și muncitor, și harnic, și ambițios. Așa și-a format în jurul lui o echipă, așa, de medici încadrați la această clinică mare de aproape 160 de paturi avea. La Nicolina am lucrat cu aceste 6 cadre, 2 la sanatoriu în Cap și 4 pentru rest. În afara medicilor de la Spitalul de Recuperare, care încetul pe încetul, dat fiind că conducătorul nu mai era balneolog, nu avea parametrii necesari pentru a practica și recuperare, s-a mai diluat aspectul de spital de recuperare și domeniul acesta, din păcate, se părăsește pentru că patologia modernă nu este chimioterapeutică, este în cea mai mare măsură prin mijloace naturiste și balneologia cu anexele sale, mecanoterapia, fizioterapia, electroterapia, fototerapia, toate acestea, crenoterapia, toate acestea, așa, ramuri ale balneologiei formează un arsenal enorm de combatere a bolilor pe cale naturală și eficiente și foarte convenabile din punct de vedere material, costă foarte puțin terapeutica. Aici e marea problemă, că costă prea puțin. Pentru că în cazul în care costă puțin, industria farmaceutică moare. Să vă spun ce spuneți dumneavoastră că costă puțin, da. Eu format la o anumită școală, da. În anumit timp, nu prea înțeleg ce înseamnă ce spuneți dumneavoastră. Exact. Nu, că este un lucru negativ și aberant, absolut. Da. Nu-l împărtășesc, mai ales că este o medicină invazivă, o medicină agresivă, da. Prin metodele acestea de preparate de sinteză care înlocuiesc chipurile, înlocuiesc, metodele acestea fizicale, balneare și așa mai departe. Dar ce interesant, spitalul acesta de recuperare a fost proiectat după modelul de la Granville. Deci el nu a apărut ca o emanație a unui arhitect întâmplător, s-a făcut forma aceasta și structura aceasta, ci a fost în urma unei documentări pe care ai făcut-o la Granville și după care a fost gândit spitalul în ideea unui spital multifuncțional, multidisciplinar și în direcția finalizării prin procedurile de tip recuperare. Că acum s-a estompat acest scop pentru care a fost construit spitalul, este altceva, că este conjunctură politică, naturală, geografică, umană, de proastă calitate, e altceva. Dar asta, dacă e să povestești, matale, de fapt cum a rezultat acel proiect al spitalului de recuperare. Pentru că spitalul de recuperare n-a fost construit nici de un arhitect care și-a plănuit să construiască un spital și nici n-a fost construit de cei care au lucrat acolo, ci a fost construit și gândit de matale, care după aceea, sigur, prin proceduri specifice, ai fost îndepărtat și au rămas cei care au rămas, care au continuat o politică care n-a mers pe ideea recuperării propriu-zise. Proiectul, cum l-ai făcut? Cum l-ai gândit? Să vă răspund, fiindcă acesta a fost
un lung timp de gestare a organizării și a construirii unui spital de recuperare. Eu nu am avut în fața ochilor mei un exemplu după care să mă pot orienta, dar, cum ați amintit și dumneavoastră, am fost într-un schimb de experiențe la Granville, în Franța. Am trecut și prin Italia, nu mi-a plăcut balneologia italiană. Balneologia italiană este firma și preparatele chimice din stațiunea respectivă care se vând la fața locului. Cam la aceasta se reduce. Cea franceză încă menține o tradiție. Acolo am putut afla despre metodele moderne de captare, de conducere, de distribuire, forme tehnice de folosire a apei minerale pentru cutare boală, pentru cutare boală, pentru cutare boală. Dar noi am avut un mare sprijin și o întâmplare, eu cel puțin personal am avut o întâmplare și plăcută și foarte utile. La noi în țară era un singur balneolog de mare reputație în secolul al XIX-lea, profesorul Marius Sturza, care a fost profesor până în 1936 la Cluj. Dar, de fapt, el la Cluj a venit după unire. Până la unire, el a fost la o catedră de balneologie din Viena, la catedra unchiului său, care era român de origine. Îndată după unire, el a fost chemat de către guvernul care era la Ministerul Sănătății atunci, el a venit cu bucurie, a venit, a lăsat totul acolo, a venit așa și s-a dedat complet balneofizioterapie. Asta ca să vă răspund la întrebare și vă răspund oarecum pe ocolite. Profesorul Sturza, neavând altă bază de tratament, a avut stațiunea Sovata, și care a avut renumele care l-a avut cât timp a fost el director, așa, apoi tot el a dat parametrii de construcție a bazei de tratament a balneologiei de la Cluj. Și acolo, la Cluj, noi am făcut din toată țara, am fost cam 36 de medici, așa, am făcut acest stagiu. Deci, după metodele profesorului Sturza, care a lucrat la Viena și care a fost balneolog convins, balneoclimatolog, așa, la Cluj s-au pus bazele nucleului de balneofizioterapie, a tehnicii, a metodologiei de la Iași, Târgu Mureș, București. S-au făcut clinici balneologice, cu număr mai mare sau mai mic de paturi. Am avut un cadru autohton de mare autoritate, de mare pricepere, profesor universitar, pe bună dreptate, așa, el, prin cunoștințele sale, pe de o parte, de specialist, pe de altă parte, prin influențele pe care le-a avut el, a reușit să facă Sovata ca prima stațiune balneară și de acolo au pornit cadre spre clinica balneologică de la Cluj. Noi am venit în 1947 la Cluj, 2 ani de zile am fost la clinica balneologică de la Cluj, unde profesorul Sturza nu venea permanent, dar în orice caz, o dată săptămână, venea și ne vorbea despre medicină naturistă. Pentru prima dată am auzit acest gen de preocupări și de specialitate. Da, și tot planul, tot proiectul, adică spitalul de recuperare seamănă foarte mult cu spitalul din Granville.
e pe Da, așa proiectul, pe structura, să zicem, ca Prin circuit, ca metodologia organizare. special, prin metodologia, da, așa este. Așa este prin metodologie. Deci- Și a evoluat totul foarte repede. Foarte repede și la Cluj, la Iași, la București, pentru că era ceva care prindea, care și convenea și plăcea și era și remunerator în sensul că toți care treceau de la balneologie spuneau mulțumesc. Tânăra generație este și ea animată de gustul pentru valorificarea resurselor naturale, pentru medicina medicală. Și Iașul și medicina ieșeană capătă un mic aspect particular determinat, în viața medicală vorbesc, determinat de acțiunea terapeutică a apelor minerale de la Nicolina. Generația care am fost noi, am fost foarte legați de aceste surse hidrominerale. Acum, sigur că orientarea este mai diferită, dar dacă se vor începe unele lucrări care sunt în gândurile și în inima unor cunoscători ai apelor minerale la Nicolina, dacă se face cercetări în continuare, vor fi noi descoperiri și pentru Iași va fi o nouă atracție. Iașul cultural, Iașul istoric, va fi și Iași balnear. Să sperăm!